mind your business. La un episod de Mortal Kombat X. Eu sunt Frag Executor și în acest episod vom continua cu luptele. Avem bani să mai facem la Johnny Cage. Cont ăsta. Ok. Ok. Aha. Mai ar trebui. Mai am bani. Asta voi face. Că cresc alea. Că cresc, Doamne. Pentru că lucrurile cresc. Alea. Puterile alea și poți să faci fatality-ul. Și am testat lucrul, facem cu Johnny Cage. What the fuck? Ați putea face așa în viața reală? Karateștilor. Ați putea face asta în viața reală? Eu nu cred. Cât mi-e jup pe mâna. Bune. Ok. Am pe scorpion. E că m-am mai bătut cu el și destul de bun. Vedeți că mi-a crescut aici și îmi dă un alt ăsta. Stați să fac două. What the fuck? Ce ai dat o lovitură și l-a omorât? Ce-am damage? Abia mi-am luat damage. Uitați cât damage ia. Fuck. Nu am aceeași viață aproape. E mort? Avem pe ăsta care îl putem. Gata, l-am bătut. A fost grea. Calim. Next. Și asta e ultima cu Prix asta. Level 9. Ce drept. La meniu și Quicksand. Noi creștem. Shadow Kick. Avem. Ok. Asta. Ok. Hai să-i dăm. What the fuck? Eu de cât damage iau? Ce drept e de level 9.
what the fuck? Deci e prea bun ăla care mi l-a luat, Shadow Fight ăla. Sau cum se numește. Cred că o să mor cu Johnny Cage. E moartă? Da, e moartă. Ok. Și de luptele din ce în ce mai greu. Și acum am trecut la cealaltă. 250 de ăștia. Ok. Nu mai vedea nimic, ok. Și asta e cel mai mare și după... Ok. What the fuck, câte nivele sunt. Că nu o să ajungem noi aici. What the fuck, ok. Deci vă dați seama că nu suntem acolo, va fi suficient. Ok. Și jucăm cu Cassie Cage și... A, nu. What the fuck? Sonya Blade. Un bug. Ce un bug? What the fuck? Că băgăm noi ăsta așa. Ăsta așa. Oh, fuck. Ce echipă. Hai, te-mi Spirsan. Așa. Și... Mamă, cât mi-e ceasul. E de gold. Mamă, și are 3. Rup cu ea. Poate să facă și fatality eu. Și aș crede. What the fuck, mă, fată contra fată. Ok, i-am dat... I-am dat-o. Și cred că doar în lupta asta sau e a noastră definitiv. Nu, e a noastră definitiv. Ah, boring, snake. Doar așa la meciurile astea. Deci nu mai am nevoie de Johnny Cage. De John pe Sonya. Foarte tare. Deci... Ok. What the fuck? Vedeți cât damage ea? Deja am omorât pe ăla. Și pe asta. Pe ăsta, cred. Deci am omorât efectiv imediat. Ne-a dat 2 taste.
chestii și e mag. Avem un tester look care face toxonia. Vom pe asta high damage. Ok, și a început lupta. Cât damage a? What the fuck? S-a rupt. Mi-a fi rușine să mă bată o fată. Dar mă, te dai la Sonia? Ia uite ce-ți face Sonia. La Sonia, mă. Și e mort. What the fuck? Ok. Deci, pe Sonia ne dă doar temporar. Doar luptele astea sau ce-o fi asta. Facem test your might. What the fuck? Fuck. Ok. Nu cred că ți avea curaj să faceți cum a făcut ea. Două lupte. Mai e încă una cană. Asta. Dacă vă place această serie, nu uitați să apăsați butonul de like, share sau să vă abonați. Ca să începem lupta. Și vom continua cu episoade. Ne batem sergent la sergent. Vrei? What the fuck? E mai mult damage. Nu, toți sunt. Oh, fuck. Și ăsta e bătut. Dreptela. Și asta e tot bătută. Și asta la fel. Mă interesează. Și e de level 7 acum. Și acum vine o luptă cu bossul. Cano. Cred că îl știți pe Cano. Și este 3 contra 1. Dar... Ok, să încercăm. Dați la ce... Ce față ai scris? Și că e șarpe sau ceva. Acum fac atât de anti-damage. Îl avem și pe Johnny Cage, nu e problemă. Dar nu e deloc damage pentru că se... Oh, fuck. Se apără. Hai că mai are puțin. My fucking god. Gata, mort. Nu! Somnic. Somnic.
Și l-am omorât și pe finish him. What the fuck? Oh my fuck. Oh my fuck. What the fuck? What the fuck? Aoleu. Deci l-a rupt în două. Mi-a dat 10.000. Pot să fac alea. Meniu. Ok, și avem două. Ok. Da, bine. Mai facem așa, de la story, că avem 500 de bunuri de aia. Să vedem. Plus 3 sunt update, ok. Ce mai pe cont, da. Și cum ar trebui? Ce nu? La level 20. Ok, cam atât a fost pentru episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Eu am făcut la executor. Ok, bla bla bla. Dacă v-a plăcut această serie, nu uitați să apăsați un like și vom continua. Ok, pa, pa. Ciao.